De ce Jurilovca? De ce aleg foarte mulți să-și petreacă zilele libere la Jurilovca? De ce aleg să-și facă o casă de vacanță la Jurilovca? De ce se mută la Jurilovca să-și crească copiii? Doar dacă veți ajunge aici, veți afla de ce. Grădinițele de flori, care par că nu se ofilesc niciodată, împodobesc străzile și căsuțele îngrijite. Biserica impunătoare stă de strajă asupra satului și impresionează prin sunetul clopotelor sale orice ochi uitor sau turist, român sau rus, turc sau tătar. Liniștea serilor de vară este întreruptă doar de concertul bruscuțelor din lacul Razel, care înconjoară satul. Capul Dolușman este o provocare pentru orice iubitor de istorie sau protector al naturii, parapantist sau alpinist, sau pur și simplu un iubitor de vinuri bune din Podgoria Cazacului sau a poveștilor ce se spun la degustarea acestor vinuri. Sunetul valurilor ce se sparg de stânci este întrerupt de concertul corului Juravel și te face să nu mai pleci. Bunătatea și ospitalitatea localnicilor, veselia copiilor, în orice anotimp sau sărbătoare, este piesa de rezistență care însuflețește tabloul perfect al naturii.